De la ujine mor să mulge și a venit ursul și l-am întors cu câinii. No, și înainte ia țăpa oile și dimineața, bineînțeles, ne zicem rugăciunile și când țăpăm oile. Șacalul pe oaie nu prinde numai de scliv. No, acum ne-i pregătit o cafeluță. Ai altă energie după ea. Așa să zice. Bună ziua, bine v-am găsit! Bine ați venit! Coreni Mara Mureșis. Bugeșteanu! Ce faceți? Ia, acum am gătat de făcut cașul. Așteptați să vină oițele? Da. Ieșit tot ceva cășuc? Ieșit? Ieșit, nu, cât de cât. Mai au oițele lăptuc? Un tih, puțin. Am ai toamna, ce? Păi noi... Din primăvară tot au avut. E august acum. Nu, ce să facem? Aici la stână faceți cașul? Aici tot. Aveți cine umbla la oi? Da, ciobanul. Dar e rău, că ce e unul singur numai, la 400 și... Dar sunt animale sălbatice pe aici sau care? Sunt. Putem să-mi ziceți unde ne aflăm noi aici? Am diciorogaje. Aici la Runcu? Da, la barajul Runcului. De mulți ani aveți dumneavoastră oi? De când mă știu. E mic copil? Da. A câți ani aveți acum? 54. No, păi de vreo 50 de ani știți într-una. Păi 27 numai de ciobănie. Fără ce-a fost. Cum a fost ciobănitul atunci când ați fost dumneavoastră mai tinerel așa, față de cum e acum? Mai bun, că au fost oameni, amândoi nu sunt oameni. Am pe cale de dispariție. Ori ce-a fi mai încolo, mai ține oamenii? Oi. Nu, tineretul nici sub o formă. Văd că aveți un băiat tânăr aici, poate aduce el dragostea de oi mai departe. Depinde. Sperăm, dacă o să avem cu cine. Da, așa când nu mai stăpâni bătrâni, unul singur nu stăpân de ele. O persoană singură, mai greu. Ce zici, o să duci în continuare? Mă, tatăl tău e tânăr încă, 50 și ceva de ani. Da. Duci, da, depinde, că singur nu poți, trebuie să le faci și nutrețul pe iarnă, și una și alta, și drumuri. Nu merge singură. Dacă ai oameni, merge, dacă nu, nu. Vezi că ăsta găsești unul de ăsta, o vară pleacă, te lasă, poate și a doua zi, la duce astăzi pe mâini dus. Cea mai mare problemă care ar fi? Lipsa de personal? Da, lipsa de personal, asta. Da. Dacă nu ești cu familia, nu poți. Dacă n-ai cine, nu. Bine, noi anul ăsta avem noroc, avem un cioban ok și mai un băiet așa pe lângă, pe aici. E bine, și taică-miu și așa ne descurcăm, da. Pe viitor, dacă nu găsești pe nimeni, ce faci? Nu ai ce face. Ori renunți și nu mai le ții ei la ele, ori nu le mai mulgi, o le vinzi, o alegi ceva, n-ai ce de ales. Ce vară și iarnă o stă lângă ele. Mai mergeți acasă nici când. Da, păi cobor acasă, dar... Ce vă place aici cel mai mult? Ce să facem? Ce vă place aici? Păi că aerul. Aerul? Aerul și... Pasiunea. Pasiunea. Și apa. Și nu. Și apa e apă curată, sănătoasă, adică e... Și pasiunea, altceva... Microbul de oi. No, din familie, să tragi un pic. De n-ar fi microbul, poate că n-aș fi aici. Largă-i lumea. Numai nu. Ai fost și pe străinătate, așa -i? Da, și acum merg. Săptămâna viitoare, dacă ajută Dumnezeu, o să plecăm cu soția. Trebuie, că nu e ușor la noi. E bine și cu aia, dar nu. Când ești... ceva în plus. Trebuie, un venit în plus. Da. Noi nu suntem angajați, nu lucrăm nicăieri. Numai pe ele și ce mai pe dincolo, în rest. Nimic. Nici nu cred că ai avea unde să te angajezi aici. Nu, ar fi sincer, salar dar prețurile scapă dincolo,
în străinătate Poate chiar mai mari? Poate chiar mai mari, ai dreptate. Nu, poate chiar mai mari. Să știi. Că chiar vorbeam cu cineva și zicem, bă, salariile în România, cât câștigă un profesor era vorba și cât câștigă un profesor în Germania. Și zic eu, prețurile sunt la fel, dar mă contrazice o doamnă, îmi zice, sunt chiar mai mici în Germania prețurile la alimente ca în România. Na, uite că tu ești a doua persoană care confirmă. Și anul ăsta am fost de 2 ori în primăvară, nu m-am venit cât am făcut nutrețul la animale și iar plec înapoi. Și putem confirma multe chestii că sunt mai ieftini acolo ca aici. Da, da. Numai că noi avem noroc că ne producem noi. Dar așa e când ești la oraș și un salariu de nimic câteodată, nu e așa ușor. Da. Aia e micuț, vă ajută? Așa Da. Ăsta e bun, ăsta e puternic, acela nu știm că e tânăr. Aia mari, aia sunt pentru altceva. Da, pentru Ăștia zi întors, aia sunt pentru luptă. Așa. Dragii mei, întrerup un timp vlogul de astăzi. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, Corneliu Maramureș. Dați o distribuire, un comentariu. Vă mulțumesc tare mult și vă doresc numai bine tuturor. Doamne ajută! Am venit la ujine, mor să mulge și a venit ursul și l-am întors cu câinii și am gândit că cine știe cât de puternic, m-am dat după el să-l l-am băgat în pădure și m-am dus când s-a întors, după cătămini am lăsat și câinii și tăti am luat-o de către el. Mare a fost. Bă, de mine. Altă întâmplare, ce întâmplare ați mai avut? N-am mai avut așa. Lupti, o luat-o, am scos-o în rest. Înseamnă că sunteți ferit de rele și... Da, n-am avut treabă așa. Nici nu mi-o pelot așa. Și acum de vreo 3 ani nu umblă deloc fiara. Lupti, nu deloc. La berbeci ați dat drumul între ui? Da, din data de 3 august. Nu-i pe devreme. Nu, Și Paștile o fi mai devreme? sunt 12 april. Atunci or fi numai buni mieluțe. Nu, Mari. trebuie să fie cât de buni. Să iasă cât de cât omnez de leu. Aici îi dați dumneavoastră? Pe zonă? Sau îi dați Da, la și pe mașină? zonă și la mașini, când cum. Mâncare ați avut la oi? Au avut oile mâncare? Au fost. Mâncare a fost, nu putem supăra pe bunul tatăl, că a fost mâncare. Da. Că nu s-or. Nu că am întors-o să nu se vadă pornul. Îs brează de astea, mă, da scorcituri. Nu sunt originale. Berbecii când i-am luat de origine, au fost original, dar oile, dacă nu au fost oile, au fost de astea la terasă. Nu putem spune că sunt originale. Cu timpul le face. Păi, dacă am fi sănătoși. Dacă nu... Durează mult până ajungeți la celul Da, păi de 10, de vreo 14 ani lucrăm la ele și încă putem spune că avem cam 50 rasă, restul stă felul de curcituri. Ce putem să le facem? Pe ce am să facem? Am aprins-o. Nu o cumpără nimeni. Cred că nici de ars nu prea arde bine. Nu, păi cu mâini, nu. Ce putem face? Dacă nu o cumpără... Mai sunt familii de astea ce se ocupă, vin și le-o dai fără niciun leu și fac haine de astea tradiționale. Da.
Nu-i greu. Niciodată. Eu nu simțesc oboseală. Că stă cu ele într-una. Și Când fata așa, nu-i greu cu ele. e greu, dar dacă ai pasiune, nu simțești. E ca și unul care vine și stă 3-4 luni. Eu de copil mic merem până la prieteni, după ce ieșim de la școală, vinerea, sâmbătă, duminica. Și apoi am mai stat după aia, când am terminat clasa 8-a, am plecat la oi, am stat toată vara și apoi am plecat la școală mai departe. Și apoi am făcut armata, m-am angajat, m-am căsătorit și tot la oi, numai la oi mi-a fost gândul. Am lucrat și ca șofer și în construcții și în străinătate am fost peste tot, dar tot mai mult îmi place aici. Aici, Dacă aici mă simt foarte bine. liniștea îți găsești. Mai ales pentru cum e și lumea în ziua de astăzi. E foarte rău lumea. Și am ajuns la concluzia că mai bine mă înțeleg cu oile decât cu oamenii. Că am lucrat peste tot. Și în străinătate, și în construcții, și la noi, și șofer, și orice, dar lumea știți cum e în ziua de astăzi. Fiecare cam numai pentru el. Cel mai greu mi-a fost, să vă spun sincer, când m-am despărțit de familie. Apoi în rest, nu. Nu ne-am înțeles și asta a fost. Am 2 copii mari, sunt la facultate amândoi și e bine. Cât suntem sănătoși. În rest n-am presimțit. Aici la oi nu mi-e greu absolut deloc. Că ne înțelegem foarte bine și Familia la care ești som e de treabă. da, știi? foarte de treabă. De asta sunt aici, că acum sunt pe 2 ani. Sunt cu ei. Și iarna am fost tot timpul. Nu te-ai gândit să-ți iei și tu oi dacă Ne-am luat și eu câteva, da. te-ai luat? Da, mi-am luat. Dacă tot îs cu ele, să am și eu. Nu? Păi cea mai preferată e cea aparține de oi. Groștiorul, cum se zice la noi, adică smântâna, laptele, urda și brânza, bineînțeles. Și încă un lucru de care Și- e mai pomenit. Și balmoșul. Și valmoșul. Apoi carnea este tot timpul, aceea nu cred că carnea nu se gata, e ca și laptele într-una. Nu, că este și o melodie. Bună-i balmoșul în caldare și mielul pus în frigare. Da, dar nu îi bine combinate, că apoi știți cum e, dacă le combinăm toate una după alta, sunt mâncări grele și apoi ne lenevim, urcă lenea pe noi. Am uitat să vă spun că am lucrat și la poștă, am fost poștaș câțiva ani, că maica mea și taică mea, amândoi au lucrat în poștă, maica mea a fost diriginte și taică mea a fost fiertat, că a murit, a fost factor poștal. Și după aia am lucrat și eu după armată, după ce am terminat armata din 2000, am lucrat și eu vreo 7 ani ca poștaș. No, și apoi eu de tăte, cum v-am zis. Pe tălocul, orice, cum e vorba aceea la noi, la români, mai ales pe zona asta a Maramureșului, și în car, și în căruță, și la dracu, în chileguță. Eu am fost pe tălocul. Bravo, bravo. No. Înseamnă că știți dietate. Da, cam știu. Am uitat omna pe tăte, nu le știu, că știți cum e. Tot Zice timpul că e loc de a mai până învăța. murim tot mai învățăm câte exact. ceva. Da. Tot mai apare câte ceva, da? Și cam în mare, cam știu de tăte. Și cu animalele și cu orice, v-am zis. Și în construcție am lucrat și orice. Așa când e o oaie bolnavă așa, o știți trata? Păi o știți să- tratăm, normal. Mai mult domnul. Șeful, el se ocupă mai mult. Avem injecții tot timpul, apoi la picioare, da, le fac și eu pe câmp, toată ziua care știau pe... Medicamentele la oi sunt foarte scumpe. Că de cum
fără medicamente, la ele nu poți să fii vară, iarnă într-una. Și de știup, și de zărât, și de șarpe, de viperă când o mușcă, și de tot numai medicament trebuie. Și scumpe. Da, așa ca spomânie de șarpe, de... Sunt șerpi aici, vipere? Sunt. Una ne-a mușcat-o și n-am dat de până la vreo 4 zile, am găsit-o mortă. Cum a mușcat-o, picat între niște moșinoi și acolo a rămas. Sunt. De alea sunt câte vreți. Nu. Uitar! Hai, dai. Doamne ajută! Lasă! Da, Florin! Pune-l asta aici. De mult soile, de la ce vârstă ați început? Eu de la vârsta de 7 ani. Așa început așa de vreme? Da. Acasă, la părinți. Mi-a plăcut amunge. Înseamnă că în strung ați dat mai de mic. Păi în strungă am fost și pe munți, cu nuncheș. Am fost strungari pe munți, pe căminiți. Încă n-am fost la școală când m-a dus. Înseamnă că de la unchiul dumneavoastră s-ați prins, poate ați mai prins un Eu altul. am prins de la bunici. De la bunici? Da. Dă-le pa, Petrică. Dă-le papă! De la bunici, că bunicii mei amândoi au fost cu oi, de când au fost. Se poate trăi după oi, așa-i? Se poate dacă ești familie, dacă nu ești familie nu poți. Unul singur. Familie și mai un membru. Și mai unul membru băgat de membru familie. Du-te afară. Amu și el face E parte. membru familie, Bobițe, mă. du-te afară, Bobițe. Du-te afară. Florin, de cât timp e la voi aici? 3 luni. Face treaba, așa-i? Păi da, de la strung aduce apă. Bravo, bravo. Trebuie, câini. Foarte bun băiat, ascultător. Bravo, Florin. Nicu meu a trăit 103 ani și 3 luni, dar el nu a mâncat numai mămăligă, balmoș, lapte. Da, de semănat dumneavoastră cu el. Păi da, așa mă gândesc, să împlinesc și eu 103 ani, dar atât aici în strungă, Și el, la oi o stat. până o fost de 50 de ani. Și de acolo nu mai sta la oi. Le-au lăsat apoi. Da, La dar alții. atât o avut, dar nu mai sta la oi. Că și-a dus feciorii lui apoi la oi. Cum v-am zis, de mic copil tot pujeam pe la oi, merem, în sâmbătă, duminica, de vineri seara plecam. Mă întorceam duminică seara pe la prieteni, pe la oamenii din sat. Și apoi, în clasă, cum v-am spus, am terminat și apoi și când am fost la școală în Baia Mare. În vacanța de vară am stat la oi, m-am dus la oi. Am stat peste tot, apoi am mai stat așa și mai veri între ei și mai câte 2-3 luni. Na, și apoi am zis, m-am căsătorit, am fost, na.
Te la Am oți. fost plecat, am fost în străinătate și tot la oi. Numai la oi mi-a plăcut. Cules-o ceva, finia noi. Nu a fost afine deloc. Da pe hribe. Cocă, Nici ribe n-au. foarte puține și Înseamnă că slab. Slab, anul ăsta Slab, a fost slab. slab, Și da. ribe și locăză și afine nu a fost. no, și înainte gheață pe oile și dimineața, bineînțeles, ne zicem rugăciunile și când țipăm oile, înainte de 8, mai repede nu le țipăm noi. Toată dimineața, zic un tatăl nostru, înaintea oilor, la ieșire din staul, și o Sfântă Cruce și Doamne ajută să mă pot întoarce înapoi cu bine și cu sănătate, cu turma de oi, cu care plec, bineînțeles. E și normal că fără Dumnezeu nu putem să facem nimic. Sara la ce oră le bagi oile? Păi seara le mujăm acum la ujină, la 6 le țipăm și la 9. 9 și ceva, 9. Depinde când nu mai vreau Paște. Acum 2 ani a venit un șacal și eu sărit câine pe el. Și eu am sărit și l-am scos, dar eu am gândit că e câine. Pe când l-am văzut. Și nu-i mare șacalul, că nu-i. Și unul singur. Și au fost 5 câini pe el, nu un câine singur. Câine singur nu-i face nimic. Nu poate face față. Nu-i face față cât e aspru șacalul. Nu se teme hulpe de câini, nu un șacal și un câine singur. Șacalul pe oaie nu prinde numai de sclie. Că nu poate prinde de grumască. Nu, că e mic, nu-i mare, nu ca lupul de grumască, e mic, nu poate distruge. Am mult strecurăm și după aceea o să punem teagă în el și să facem capul. Durează până îl faceți, așa-i? Cam o jumătate de oră. O jumătate de oră până încheagă și apoi, așa-i? Natural și cu... Cheag natural? Da. De oaie. De miel. Când e mielul micuț, Da. să face semnul Cruce, crucii. Da. De mielul de 7 zile. Că nu mănâncă, atunci e bună de teagă, de curânză. Mă, cu apă curată, de aici de munte, cu apă caldă, Fiecare își spale, curate. fiecare își spală găleata lui. Da. Spălăm gălețile, frumos și ne spălăm pe mânuri. Și apoi mergem la masă și mâncăm și dăm drumul la oi. Hai că păi bea o bere, bă! Altfel cum e bere? Fasole cu supă de fasole. Da, e bună aici. Așa pe când vă mai luați la voi de mâncare? Nu, noi nu. Numai ce. Noi dimineața și acum, după ce terminăm de mulți, mâncăm bine dimineața. Păi seara, dacă mai ne trebuie, mai mâncăm, dacă nu, care cum. Vincă Florin, să bem înainte de a mânca, ia-ți lingură de acolo. Florin e cam rușinos el de cameră. Păi el așa e de pe lui când vrea să-l vadă mândrele din Camnic. Ia, Florin, Acolo ești Florin. ia-ți lingură. Da.
Ia, Doamne ajută, la mulți ani, să ții cu minte. No, așa, pune-te și mănâncă. Altfel merge mâncarea după Da. horincă. Normal. La noi la Maramureș așa-i. La Maramureș, la Horinca, noi, ghiță horincă. un par de Dacă- horincă și 2, 3, 4, 5 până să-mi plecetesc picioarele. După masă mere și o bere. Bere se poate bea și la stână, nu neapărat Dar nu numai numai la... în centru. la bar. Neapărat numai la bar. E bine în lume, așa-i? Nu-i rău. E bine cum e bine. Dacă muncești. Dacă muncești, dacă nu muncești, nu-i bine nici cum. De-aia dai să lăbă micuță. Nu-și acopere cheltuielile. Sunteți înscris în ceva asociație sau nu? Da. Da. Și cum e cu asociația? Cum? Vă ajută la ceva sau nu? Cu nimic. Cu nimic? Nu avem cooperative făcute, nu avem nimic. E și așa ar trebui. Păi nu. Dar păi dacă plătim la asociație, cam așa trebuie. No, acum ne-ai pregătit o cafeluță. Ai altă energie după ea. Așa să zice. O bei de plăcere, așa-i? Da, ca toată lumea. Și apoi eu mere și-mi da drumul la oi. Umbli mult într-o zi cu oile. Destul de mult. Destul de mult. Ai vreme să stai jos. Rar. Nici nu prea stau eu. Rar câteodată. Mă mai pun în curpă câte ori și noi, cum e vorba aceea și cu ochii după oi, că femei nu sunt pe aici. Că dacă nu s-afini. Păi da, aia, că nu s afine. Că erau niște afini, erau. Dacă erau pe multe afine, poate mai bine că nu, poate că pierdeam oile. Dar așa, dacă nu, sapei, nu. Tot. E bine așa cum e, să fim numai sănătoși, să putem avea grijă de ele. În rest, toate-s bune. Păi, imediat e toamna, ci Da, și pe toamnă rămâi aici. da. Ce mănâncă cu dipoftă? Văd că ai o botă specială, de unde ți-ai cumpărat-o? Am comandat-o, Ai comandat-o? da. E pe la Cluj. E de cort. Da, Scumpă una, așa 250 am dat pe. Și ai dat 250. Da, că mi-a plăcut. Și e foarte tare, cornul e un lemn foarte tare. Nu se rupe, nu putrezește, o crepat un pic, da. Și e ușoară. Fain caș, fain. Da. E uscat aproape bine de tot, În adică... timpul ăsta e ok. Mhm. E dimineață, nu? Da, da, da. E foarte ok în timpul ăsta, de la 200 de oi cu lapte.
Și relativ sterbe. Păi majoritatea, da, în august nu mai poți avea pretenții. Fată din ianuarie și cât să mai dai și ele. Animale, nu roboți. Corect. Da. Îl duci în jos, îl duci acasă, după aia la Da, piață coborâm mâine. acasă și îl vindem la piață la Ugna Șugatag, merge maică mea, mai merge la Sighet, mai fost și la Camnic, dar mai și de acasă vinde mai mult. Cred că am pe august îl cumpără oamenii mai tare, să-l pune pe iarnă. Da, pe acum nu, îl cumpără mai tare, dar nu iese acum. Acum nu prea iese. Nu mai e de unde e. Normal e bun tot timpul, numai că nu, cred oamenii că e mai bun, că e mai gras, să zice Tot că... acela lapte, tot de oaie. Exact. Dacă îi strângi de cine trebuie și cum trebuie, Mhm. tot de oaie. Și tot același timp. Acum în august ce pretenții poți avea de la niște oi? E ok, e bine cum e. Imediat le înțărcăm și... Ideea e să fiți voi mulțumiți. Da. Hai, te, boita. Te. Da, oaia, e